știm povești și eu vreau nouă ceva să spun. Și eu vreau ca voi să vă uitați cu mami pe acest videoclip citește povești. Să începem! Să începem! Bună seara, dragi copii! Și povestea din această seară se numește Pinocchio. Poveste scrisă de Carlo Collodi. Da. A fost odată o bucată de lemn. Da. Nu era un lemn scump, din acela folosit pentru jucării sau mobile potrivite unui salon, ci un lemn de 3 parale, din cele care se ard în cămin. Bătrânul Geppetto, care era tâmplar, se hotărâ să-l folosească pentru a-și face din el o păpușă de lemn, pe care și-o dorea foarte mult. Așa că, înarmat cu o rindea, o daltă și răbdare, se puse pe treabă și, încetul cu încetul, sculptă un căpșor rotund, un păr creț, un nas ascuțit și o guriță de mare dragul. Apoi, cu o pensulă fină, pictă niște ochi mari, foarte frumoși și o pereche de sprâncene, ușor arcuite. Când sfârși, bătrânul așeză frumoasa lui păpușă de lemn pe o mică etajeră și, admirând-o cu plăcere, spuse: "Ah, ce frumos ar fi fost dacă ai fi un copil adevărat! Te-aș numi Pinocchio." Pinocchio. Da, Pinocchio. Chiar la miezul nopții, în timp ce Geppetto visa fericit, în casa lui își făcu apariția buna zână albastră, Da. care, cu miraculoasa ei baghetă magică, îi insuflă viața lui Pinocchio, șoptindu-i: "Dacă vei fi ascultător, generos și curajos, dorința lui Geppetto se va împlini și tu vei deveni un copil adevărat." În dimineața următoare, lui Geppetto aproape îi se făcu rău când îl văzu pe Pinocchio țopăind prin cameră. "Tată, vreau să merg la școală," zise păpușa de lemn cu un firișor de voce ca un clinchet de clopoțel. Când tâmplarul își reveni din spaimă, îl îmbrățișă pe Pinocchio cu lacrimi de bucurie în ochi și spuse: "Desigur, fiule." Apoi, pentru că nu avea un ban în buzunar, se grăbise să-și vândă unica lui manta ca să-i cumpere abecedar și îl trimise la școală. Pe drum, Pinocchio auzi o muzică de tilinci și tobe și descoperi cu mare bucurie un teatru ambulant. "Pinocchio, du-te la școală," îi spunea conștiința. Dar el nu voia să știe de nimic. Își vându cartea să cumpere bilet și se așeză în primul rând ca să asiste la spectacol. De îndată ce marionetele îl văzură, îl invitară pe scenă. În timp ce Pinocchio, cântând și dansând, făcea pe figurantul, păpușarul mănâncă foc, un uriaș cu barbă lungă și neagră, întunericul era foarte mulțumit, văzând cum plouă monedele din partea publicului entuziasmat. Pinocchio a început să facă mulți bani, da? Da? Când spectacolul se sfârși, mănâncă foc tărâ păpușa de lemn în baraca sa, împreună cu celelalte marionete. Văzându-l pe Pinocchio că plânge și ascultându-i povestea, mănâncă foc, care în fond avea o inimă bună, îi dărui 5 monede strălucitoare de aur și îi spuse: "Du-te și du-le tatălui tău și nu mai fi neascultător." Pinocchio îi mulțumi cu lacrimi în ochi, promise și, repejor, o porni la drum spre casă. Din nefericire, se întâlni cu 2 faimoși pungași, un motan care se prefăcea orb și o vulpe care se prefăcea că e șchioapă. Dar nu trebuie să asculte pe ei. Poftim? Dar nu trebuie să asculte pe ei eu. Da, el nu trebuia să asculte, pentru că ei vroiau să-l păcălească, da? Ia să vedem ce s-a întâmplat cu ei mai departe, da?
Cei doi escroci, care ochiseră monedele lui Pinocchio, îl întrebară: ai vrea să le dublezi? Desigur, cum se face? Răspunse pe dată Pinocchio. Vei îngropa monedele în câmpul miracolelor și mâine, în locul lor, vei găsi un copac plin cu monede de sus până jos, răspunseră motanul și vulpea. Pinocchio, întoarce-te acasă, îi spunea conștiința. Dar el nu și nu, căzând în capcană ca un prostănac, se îndreptă spre câmpul miracolelor. După puțin timp, motanul și vulpea țâșniră dintr-un tufiș și strigând: am glumit! Îl înșfacară pe Pinocchio și îl luară monedele de aur. L-au jefuit. Așa? Apoi îl legară de o ramură și îl lăsară să atârne acolo. Vai, ce urât, da? Cât de nedrept au făcut ăștia doi, da? Din fericire, chiar în apropiere, trăia Zâna Albastră, care îl salvă, îl duse acasă la ea și îl îngriji, dându-i niște medicamente amare. Când bietul de el își reveni, îi povesti întâmplarea nefericită, dar la fiecare minciună pe care o spunea, nasul îi se lungea. Așa că, în curând, din cauza celor inventate, acesta ajunse să atingă peretele din față. În momentul acela, Pinocchio începu disperat să plângă, astfel încât Zâna se hotărâ să-l ierte și, atingându-i nasul cu bagheta ei magică, îl făcu să revină la mărimea inițială. Da. Apoi îl trimise pe Pinocchio acasă, spunându-i să nu mai fie neascultător față de tatăl său. De-abia părăsi casa Zânii Albastre că Pinocchio se întâlni cu Luciu Mioglo, un copil obraznic. Eu aștept să plec în țara jucăriilor. Cu ăsta, da? Este obraznic el. Unde nu sunt școli, nu muncești, te joci întreaga zi și fiecare face ceea ce îi trece prin cap. Vrei să vii și tu? Îi propuse băiețelul. Pinocchio, întoarce-te acasă, îi zise conștiința. Dar păpușa de lemn îi răspunse lui Lucignolo: vin cu tine, cum să nu? Iată așa. Țara jucăriilor era într-adevăr un loc de distracție și printre călușei, montani ruse, standuri unde se vindeau delicatese și se prezentau spectacole de orice fel, Pinocchio și Lucignolo se distrară ca nebunii. Dar mai apăru o mică problemă. Zi după zi, cei doi nesocotiți se transformau în măgari. Într-o zi tristă, Pinocchio a fost vândut unui meșteșugar care voia să facă din pielea lui o tobă. Ca să scape, bietul de el se aruncă în mare de pe o stâncă înaltă. În adâncul mării, magia dispăru și Pinocchio deveni din nou o păpușă de lemn. Înotând, ajunse în mijlocul oceanului, unde o balenă enormă îl înghiți. Spre marea lui surpriză, în pântecul animalului, Pinocchio îl regăsi pe Geppetto, care, după dispariția lui, îl căutase pretutindeni ca un disperat. Cu lumânarea pe care o aveau, Pinocchio și Geppetto aprinseră un foc mare în gâtlejul balenei, ca să o facă să strănute. Animalul nu putu să reziste și, strănutând puternic, îi aruncă pe tată și pe fiu ca pe niște proiectile. Odată ajunși afară, Pinocchio îl luă în spate pe bătrânul vlăguit și notă din toate puterile. Un tom simpatic a zvârlit și el afară din burta balenei, îi recunoscu și îi însoți până la mal. După acea întâmplare neplăcută, Pinocchio îi promise tatălui său că va încerca să fie mereu ascultător, generos și curajos.
În momentul acela, în fața lor apăru zâna albastră, care spuse: inima ta generoasă și faptele tale bune merită să fie răsplătite. Apoi își agită minunata sa baghetă magică și păpușa de lemn a fost în cele din urmă transformată într-un copil adevărat. Da. Ce frumos, da? Da. Ce sfârșit fericit, da, Valeria? Da. Tatăl care își dorea foarte mult un copil, da? Acum are un copil adevărat, Da. da? Foarte frumoasă povestea. Mie foarte mult mi-a plăcut. Dar vouă, copii, v-a plăcut povestea de astăzi? Scrieți în comentarii. Și vă rog să mai scrieți care este povestea voastră preferată, ca să o citim data viitoare. Vă mulțumim că ați fost astăzi cu noi și ne revedem în următorul videoclip. Pa, pa!